Bun găsit! Sunt Oana Gheorghiu și de astăzi sunt viceprim-ministru în Guvernul României. Am preluat mandatul de reformă, digitalizare, debirocratizare, cu credința că împreună cu echipa prim-ministrului Ilie Bolojan vom putea simplifica viața cetățeanului. Sunt lucruri care ne afectează viața noastră a tuturor și am încredere că putem schimba felul în care cetățeanul percepe instituțiile publice. Între cetățean și instituțiile publice există o lipsă de încredere, care vine din felul în care comunicăm, din felul în care lucrurile se întâmplă la nivelul instituțiilor publice. Vin cu experiența lucrului făcut la firul ierbii. Îmi doresc să contribui la schimbare, îmi doresc să contribui la modul în care cetățeanul percepe și simte relația cu statul român. Vin cu experiența de a construi și am convingerea că împreună putem să facem țara asta mai bună. În acest mandat voi face tot ce ține de mine pentru a simplifica viața cetățeanului. Știu că fiecare om din țara asta își dorește să trăiască mai bine. Noi toți ne dorim o Românie mai bună. Și mai știu că doar împreună putem face asta. Cred în România, cred în șansa noastră de a avea o viață mai bună, avem resursele, avem energia, ne lipsește doar încrederea. Încrederea că statului chiar îi pasă de noi. Și poate că și încrederea statului că cetățenii cândva vor avea încredere în el. Suntem puternici atunci când ne unim și cred că asta pot să aduc în această echipă. Rolul meu aici este să ajut și să pun umărul la a construi această încredere. Experiența mea de lucru la firul ierbii cu oamenii care au nevoi. Cred în șansa noastră, cred în România și cred că împreună putem să schimbăm lucrurile. Vă mulțumesc pentru susținere, vă mulțumesc pentru încredere și vă mulțumesc pentru că încă sperați în România.